că trăim într-o lume digitală, în ansamblu, societatea noastră a evoluat și continuă să o facă. Acest progres tehnologic ne-a condus aici unde suntem astăzi, la un clic distanță unul de celălalt. Pentru mine asta este extraordinar. Îți imaginezi ce posibilitate avem, ne putem conecta unul cu celălalt oriunde am fi și în orice moment ne-am aflat. Ce zici? Ești de acord? Internetul ne oferă o cantitate abundentă de informații și oportunități. Alegerea depinde de tine. Care din aceste oportunități și informații rezonează cu visul tău? Acest lucru eu îl regăsesc acum în Future of Digital, o companie revoluționară în lumea digitală. Ce face această companie? Îți pune la dispoziție toate uneltele necesare pentru ca tu să îți dezvolți un business genial chiar de pe telefonul tău cu o investiție minimă. Și crede-mă, în parcursul pe care eu l-am făcut în ultimii 2 ani, la cursurile la care am participat în întreaga Europa, niciunde nu am întâlnit această oportunitate. Ce-ți rămâne de făcut este foarte simplu. Alături de comunității mele, participă la programul nostru de educație, unde eu îți voi fi alături, aplică rețeta și rezultatele te vor urma. Apoi urmează pasul următor. Bucură-te de rezultate și împărtășește succesul. Împărtășește succesul, așa vei bucura și pe cei care vor să-ți fie alături în aceste momente. Și pasul următor, ia o decizie, un simplu click.